Cine să trăiască, cine să trăiască la mulți ani. Dănuț să trăiască, Dănuț să trăiască la mulți ani. La mulți ani, mă, Dănuț. La mulți ani. Ia uite, Dănuț, ia uite aici. Ia uite, Dănuț. Ia, mama, ce acolo? Bravo! E un pudel, mă, Dănuț, ia, ia. Hai, mândră. Nu merge, că mi-a pus tactul baterii, dar să știi că latră. Latră, mama, aleargă și răspunde și la comenzi. Hai, mă, Dănuț, că e un câine, așa cum ți-ai dorit tu. Eu am un câine adevărat. E adevărat și ăsta, Dănuțe, latră, urlă, merge, adică îi punem baterii. Mi-ați promis că îmi luați un câine adevărat. Nu am promis, măta ți-a promis. Ba da, de un an de zile vă rog în fiecare zi să-mi luați un câine adevărat. Hai, mă, nepoate, mă, n-auzi că latră. Merge dacă îi pune tactul baterii. Dar nu vreau să-i pună baterii, vreau să meargă și să latre fără baterii. Vreau un câine adevărat. Am făcut tot ce mi-ați zis. Dănuț. Ce Dănuț? Ce Dănuț? Am bătut covoarele, am plantat flori, am mâncat tot din farfurie, am trecut numai pe verde, n-am vorbit cu străinii, am fost cu minte și voi veniți la mine de ziua mea cu asta? Din banii de sandwich pentru școală i-am luat mâncare și lesă și zgardă. Nu mă iubiți! Vă urăsc! Și eu care am stat să învăț să latru pentru el, am învățat toate poeziile cu câini pe de rost. Cățeluș cu părul creț, cățelușul Azorel, Cățeluș cu coada cățeluș cu coada scurtă, cățelușul Șchiop. La mulți ani, Dănuț! Zdreanță! Măi, măi, iartă-ne, vecine, că așa e pe la noi. Hai, intră, hai, la felie de tot. Ia loc acolo, ia loc. E seara. Foarte bun tortul. Da, mulțumesc. Ar fi fost și mai bun dacă... Dacă ce? Las că nu mai contează. Nu, dacă ai început să zici, zi până la Știi capăt. foarte bine, nu mă... Cred că se referea la bezea. Dacă punea și bezea, era extraordinar, nu? Da, dracu, cu bezeaua Ia ta nu cu tot. mai drăcui, mă, că-i sărbătoare mare! Astăzi sfinții mucenici Luchilian, Ipatie, Paul, Dionisie și Claudia. Da, și Sfântul Zgârcenie, pogorât aici printre noi. Haide, mă, Lili, mă, că știm cu toții că nu de zgârcenie e vorba aici. Lasă-mă, gelule, că putea să facă și el un efort. Adică să-mi risc eu viața și sănătatea pentru câinele copilului, că i-ai promis tu tot anul că îi lei câine, nu? Stai și, mă, că trezești vecinii. Ce sănătate să-ți rici, mă, turbatule? Că nu de un câine e vorba, da? E vorba de fitul. Și dacă îl iubeai, să știi că ți sacrificai și viața pentru Să el. știi că Mântuitorul și-a sacrificat viața pentru noi. Dar ce, mă, frate, mi mântuitorul? Da, mântuitorul de bere, știi cum le mântuiește una, două. Hai, că berea nu mă îmbolnăvește. Dacă câinele te îmbolnăvește. Băi, știi că am o problemă mare și serioasă cu... Acum nu că e frate meu, dar știu dintotdeauna că de mic are o problemă foarte mare cu... Ce problemă? Vorbești serios, mă, gelule? Păi el nu are nicio dovadă medicală care are o problemă mare și serioasă cu... Ce problemă? Adică eu sunt nebun, problema mea mare și serioasă nu, Nu, există lasă. sau... Dacă te-ai fi dus mai des pe la Sfânta Biserică, n-ai fi avut nicio problemă mare și serioasă cu... Ce problemă? Ești sănătoasă, tu, Rodico, păi ăsta trebuie să se ducă la spital să-l controleze un doctor, să-i spună că n-are nicio problemă mare și serioasă cu... Ce problemă, domnule? Erizipel! Ce e aia? Mă, suntem de la miliție. Dacă ați fi atât de bună să ne invitați o clipă, nu? Da, dar fără câine, că a mai intrat unul aici și am făcut erizipel. Rizipel. Băia, gata. Știu cum te rezolv. Cu ce? Cu problema cu ăsta micu, cu câinele. Bă, știi că fac erizipel de la câine, termină cu combinațiile tale, că n-ai... Ai, mă, încredere în fratele tău, mă. Dacă aduci potaia dracului la Păi noi... nu mai drăcui, mă, că-i sărbătoare mare, păcătosule. Sărbătoare mare, păcătosule. Târcui, mă, că-i sărbătoare mare, păcătosule. Nu mai drăcui, mă, că e sărbătoare mare, păcătosule.
Alo, da. Alo? Ce faci, mă, felie? Oh, te pup, geluțule. Uite, la mine, pe zonă, pe treabă, pe alea. Ia zi, cu ce te ajută fratele tău? Păi cum e trebuie? Am o belea cu nepotă meu. Cu Dănuț? Da, cu Dănuț. Și știu că... Fii atent. Am pentru nepotul tău de la telefoane, geci, blugi, până la verde, ciocolată, zăpadă și femei, că îi vine vremea. Ia zi, ce vrei? Un câine. Un ce, mă? Un câine, mă. Un câine? Da, mă. Viu sau... Da, mă, da, viu. Mă, e ziua lui ăsta micu. Alu Dănuț? Da, mă, lui Dănuț. Și e mare scandal acasă că nu a primit câine. Păi stai mă puțin, poate fractul să suporte, n-are el problema aia mare și serioasă cu... Ba da, mă, mâncați-aș, ba da. Dar știu că tu ești băiat valabil. Bă, fii atent că te rezolv. Și te rezolv bine de tot. Bă, ești la fractul? Da, mă, sunt în fața blocului. Stai acolo că vin acum. Hai, tipa. Bă. Ce? Hai, tipa. Da, eu când eram de vârsta lui Dănuț, eu ieșeam cu tata la câmp, plecam când cânta cocoșul și ne întorceam când lătrau câinii la lună. Iertați-mă, că nu vreau să răsucesc cuțitul, dar ziceam că eu în copilărie am dus o viață de câine. De ce voiam să... Deci dacă eu făceam ce-a făcut Dănuț, păi îmi trăgea tata o palmă de auzeam câinii în Giurgiu. Băi, felie. Băi, felie, ce trebuie? Ți-am zis eu, mă. Bă, tu ești cel mai dulce băiat, mă. Hai, mă, gata. Băi, rămân dator. Nu trebuie. Alo. Pregătiți-vă că urc. Am rezolvat-o. Hai toată lumea la ușă. Să nu te prind că strângi bucuria copilului. Auzi? Taci din gură. Dănuț, mama. Hai, mama, la ușă. Mama. Dănuț, acesta este câinele tău, viu, latră, umblă și nu poartă cu el erizipel. E cel mai frumos câine.